Și uitați-vă, astăzi o să vă arătăm cum se angajează. Opa, Samsung Erica! Da, este foarte mișto și o să vă arăt unde se angajează. Desigur, o să Să vă arătăm sperăm că știți. angajarea. Să sperăm că știți și voi unde se angajează. Pentru că o să cred că Deci o luăm prima dată și prima dată o să o luăm pe o să luăm aici. pe aici. Pentru a ne angaja. Va fi un moment de tăcere. Revenim acolo așa, da? Unde ajungem la Și fraților și revenit. am revenit. Uite, lăsăm mașina chiar aici în parcare. Noi suntem aici cu astronautul. O să ne angajăm chiar aici. Uitați, este cineva la geam. Da, și revenim când mă angajez. O să mă rog o grămadă de acești oameni. Și fraților, am revenit. Am luat după, a zis că ne angajează. Am zis că le mulțumesc foarte mult. Acum Deci, vom fraților, aștepta să ne am dea o dat- misiune. Acum ne-a dat deja o misiune. Avem nevoie de voi să vă duceți acasă. Bine, șeful. O să Terminat. mergem imediat la acasă. Ca să-i scoatem, zice că este hot. Uite, așa mi arată pe GPS. Dați-mă, fraților. Fraților, trebuie să ajungem în 5 secunde ca să nu fure tot. Exact, fraților. Vă rog frumos să vă uitați la acest canal și să dați repede subscribe, inimioară și tot ce trebuie. La desene cu Cal Parking. La acest episod. Din Dacă Cal Parking. Dacă vă place, să descărcați și voi această aplicație, este foarte, foarte tare și foarte distractivă. Faceți clipuri nemaipomenite și pentru un clip Vă rog frumos, fraților. faci armă. Poliția, nu mișcați, poliția română! Poliția! Poliția română, culcat! Nu vreau până nu furou. Poliția! Bă! O să mă arunc, Îți iau gâtul! Îi trag direct în creier! o să mă arunc pe geam dacă voi mai veniți. Bine, nu o să mai venim, dar o să te împușcăm. Repede, fraților, l-am împușcat cu niște capsule, să vă spun așa, de adormire. Să mergem repede, fraților, sus după el și revenim când îl prindem. Gata, fraților, Gata, s-au fraților, revenit îl avem în spate și am revenit din nou. pentru să-l ducem la închisoare. O să-l ducem iar la închisoare. Doi soție, doi de doi aici. Avem nevoie de l-ați capturat. Da, șeful, l-am capturat, de ce ai nevoie de noi? Da, șeful l-am capturat, de să-l vedeți, îl aducem. Da, fraților, și o să... Dacă vă Bine. place acest episod, nu uitați să dați subscribe și să dați toate cele. Revenim la închisoare. Să apăsați curțopelul. Să rupeți butonul like Să rupeți butonul de like și să dați subscribe acolo, fraților. Tot ce și trebuie. comentarii. La fel, fraților. Ne vedem la închisoare când vom închide.